Dale! Și eu sunt Ade. Și împreună suntem Les Sister Dear. Astăzi ne-am gândit să facem un dulce pentru Paște. Nu-i așa, Ade? Da, și este... Raffaello! Dulce cremos și făcut în casă. Acum o să vă arătăm rețeta. Ingrediente: lapte condensat, cocos și amigdale. Acum, cum se preparează? 1. Vărsăm laptele condensat într-un mare bol, ca și cum este pastă de dinți. Peste lapte punem mult cocos, ce pare zăpadă. Multă zăpadă. 3. Mestecăm totul bine. Lăsăm să se liniștească impastul 15 minute. Din preparată cremă o medie bilă. Îi punem la mijloc o amigdală, recrem biluța și o dăm prin cocos. Așa facem pentru toate bilele până ce impasul nu se termină. Și acum, tada! Ta-dam! Bun apetit! Piatul pulit! Noi acum am terminat, sperăm că acest video v-a plăcut. Pa!